on this time. So what if my love is blind? Was ignorance my drug? Bună scumpă, scoate-și gata. I know, I know, I know I was blind to think. Mamă, trebuie să plec, a venit Lidia. Pa, pa, Nu uita să-l crezi pe taică. Da, mamă. Pare rău că am întârziat. Nu-ți pare rău deloc. You must think when you let go, you let me down. Orly, ai un vizitator. Aveți cine? Unde ai fost, mă? Cu prietenii mei, ți-am spus, nu ți-aduce aminte? Tu știi că ați mai costat $500. Clint, dragule, îi faci rău, încetează! Dacă te-ai mai atins de mine sau de mama, te omor. Cară-te dracului din casa mea! Crezi că ar trebui să cerem ajutor în legătură cu Tevis? Nu știu, nici măcar nu vrea să vorbească cu noi despre problemele de acasă. Mă îngrijorează foarte tare. Pentru ce? Nimic nu mai are consens. Tata e la închisoare, mama mă stresează, ea trebuie să... Băi, nu pot, nu pot. Cătălin, du-te de aici! Du-te de aici că te bat! Buena, Luca!